mașină electrică alimentată cu energie solară, despre care producătorul susține că poate rula luni de zile fără a necesita încărcare, este cu un pas mai aproape de producție. Automobilul electric folosește puterea luminii solare pentru a-și menține încărcată bateria de 60 de kWh. Conform mesajul.ro, compania avea să producă 500 de modele Light Year One pentru a fi disponibile la vânzare în această vară, informează promotor.ro. Potrivit producătorului olandez, utilizarea medie va avea ca rezultat o autonomie de 725 de kilometri, dar teoretic Light Year One poate fi condus luni de zile fără încărcare. Modelul poate funcționa și fără încărcare la priză datorită panourilor solare care colectează energia de la soare pentru a încărca bateria de 60 de kWh. Acoperișul, capota și partea din spate ale modelului One sunt acoperite fiecare cu panouri solare care pot acumula energie în fiecare oră pentru a parcurge până la 12 km. Acest lucru înseamnă că o mașină Light Year One parcată poate acumula energie pentru a parcurge 96 de km, mai mult decât suficient pentru călătoriile zilnice ale majorității oamenilor în doar 8 ore sub soare puternic. Chiar și pe vreme nefavorabilă, Light Year One poate acumula energie pentru autonomie de 40 de kilometri. Presupunând că oamenii conduc în medie 30 de kilometri pe zi, teoretic, bateria mașinii nu ar trebui să fie conectată la priză niciodată, deși Light Year spune că vehiculul va veni cu un sistem de încărcare rapidă pentru cei care doresc să-și încarce bateria mai rapid, relatează mesajul.ro.